această atmosferă aici, pentru că mă tem că mai rău să se audă, nu? Se aude bine? O să regleze sunetul. Mai departe stau. Așa cum vă spuneam, zic, în ciuda acestei atmosferi cumva oficiale, eu am să mă strădui să fiu ca la emisiunile mele de obicei, de miercuri, seara, atunci când vă spun, trecem de zor la treabă, pentru că evenimentul de astăzi se datorează în primul rând acestui eveniment, după alegerile din 2014, când noi am rămas în derizoriu după o campanie electorală în care mafia și-a făcut mendrele cum a vrut. Societatea civilă din Republica Moldova, care i-a cântat în struna a doua zi, era frustrată și a încercat și a reușit să preia un eveniment public din indignarea oamenilor care s-au indignat firesc împotriva miliardului furat. Și noi atunci, Mișcarea Populară Antimafie și eu, Sergiu Mocanu, ne-am retras în izolare. Eu le spuneam colegilor noștri pe care îi căutam pe Facebook, pe care îi căutam peste tot, să-i adun la evenimentul ăsta și mă îngrozeam cât de departe sunt și că nu pot reveni acasă, pentru că sunt foarte mulți peste ocean. Vreau să vă spun că din 144 de patroni pe care i-am eu la emisiunea mea de miercuri și care ne ajută să supraviețuim și a fost și chezășia succesului pentru ca să vă adun pe dumneavoastră aici în sală, nici ei n-au putut măcar veni să beneficieze de roadele muncii lor într-o măsură oarecare și sunt doar 12 patroni aici în sală, majoritatea fiind departe de casă și mi-au spus că ar fi vrut cu mult dor să vină acasă și să fie și la acest eveniment. Bunii mei prieteni, noastră știți că eu cred în cuvinte. Eu cred în cuvinte nu numai pentru că la început a fost cuvântul, ci pentru că cuvintele dau acea energetică care ne ajută pe noi să mergem înainte. Eu cred, chiar și în condițiile astea foarte vitrici, în cuvintele pe care le rostesc și ceea ce am de gând să vă prezint astăzi, eu cred că este o însăielare de cuvinte care poate să aducă energetica necesară. Eu chiar cred în asta. Eu nu pretind că am făcut un proiect un proiect al unirii cu totul inedit. Eu pretind că această înșiruire de cuvinte pe care o fac eu în acest proiect al unirii pe care îl prezint dumneavoastră astăzi, eu pretind că el ar putea să dea acea energetică a cuvintelor care să construiască și să înfăptuiască ceea ce ne dorim cu toții. Eu am să vă povestesc un pic despre acest proiect, urmând ca să vă-l citesc și să vă-l dau la sfârșit să-l aveți cu dumneavoastră, pentru că în niciun caz această adunare pe care o facem noi astăzi, eu nu o văd ca pe una electorală. În niciun caz nu este una electorală și chiar dacă multă lume adeseori a invocat eu-ul meu foarte pronunțat, dumneavoastră, cei care m-au ascultat, știți cum am explicat eu acest eu al meu foarte pronunțat, și în același timp eu îl cred unul foarte, pe de o parte, foarte accesibil pentru foarte multe lume, pe de altă parte, unul foarte altruist. Eu am spus că eu-ul ăsta al meu este responsabilitatea mea pentru cuvântul pe care îl spun, responsabilitatea pentru faptele mele, și am spus că noi, de obicei, acest noi colectiv pe care îl folosește lumea, încercând să spună că acest noi colectiv este o modestie sau știu eu, un respect pentru alții, adeseori acest noi este unul colectivist, foarte colectivist și unul care în spatele căruia se ascunde responsabilitatea personală. Pentru că așa cum v-am spus și altă dată, nu noi am fost la război, ci eu am fost la război, nu noi am fost consilieri prezidențiali, ci eu am fost consilier prezidențial și mi-asum această lovitură de imagine. Și tot așa, adică v-am înșruit câteva euri de ale mele care le consider responsabilitatea mea pentru cuvântul pe care l-am spus. Bunii mei prieteni, noi, dacă m-ar întreba cineva acum, domnul Mocanu, dar putem astăzi înfăptui unirea? Eu i-aș spune că nu putem înfăptui. Pentru că noi, pentru ca să înfăptuim unirea, avem nevoie de două lucruri foarte importante. De două lucruri foarte importante. Poate sunt și altele, dar două pe care eu le consider foarte importante. Asta e claritatea morală asupra fenomenului mafiot. Și acest fenomen mafiot nu este numai a Republicii Moldova, este întregului spațiu românesc. Și mie mi se pare chiar în primul rând claritatea morală asupra acestui fenomen mafiot. Deci dacă nu avem o claritate morală asupra fenomenului mafiot, noi nu mergem nicăieri înainte. Și a doilea lucru, o claritate doctrinară asupra ceea ce suntem noi. Și iată, la aceste două lucruri, până să trec să vă povestesc planul meu, am să mă opresc în special. Dumneavoastră știți că noi nu ne-am schimbat denumirea de mișcare antimafie. Noi întotdeauna am fost așa.
Eu cu Daniela Bodrug am început acțiunea populară altădată, a cărui deziderat a fost integrarea europeană cu teritoriile pe care le controlăm, spunând sus și tare că trebuie să tăiem poala, trebuie să ne debarasăm dacă vrem să facem un pas înainte de Transnistria. Voronin atunci mi-a deschis dosare penale, mi-a deschis nu știu câte, 2 sau 3 dosare penale. Am spus atâta cât am putut atunci. Și acum în planul ăsta spun același lucru. Dacă ne ascundem în continuare după șabloane, domnule, dar nu putem renunța la teritorii care sunt ale noastre, și o să vedeți că o să vină foarte mulți, dumneavoastră știți pe ce îi numesc eu băutori de ceai, o să vină care să spună, asta e diversiune, Republica Moldova a fost declarată stat integru și unitar și așa mai departe. Și nu putem să renunțăm, niciun stat nu renunță la propriile teritorii. Dar când a fost teritoriul Transnistriei, teritoriul al Republicii Moldova? Sau când a fost Republica Moldova stat vreodată? Noi ne-am asumat o responsabilitate pentru care nu putem răspunde nici în fața patronilor internaționali, nici în fața propriilor cetățeni, cu nimic nu putem răspunde. Eu v-am spus acum despre un singur șablon. Ca să merg mai departe să vă spun despre aceste șabloane. Un șablon foarte important pe care îl spune toată lumea este că noi, cei din Republica Moldova, trebuie să fim foarte cuminți în raport cu clasa politică românească. Pentru că noi, din Republica Moldova, pentru ca să înfăptuim unirea, trebuie să tolerăm toate partidele din România, trebuie să fim prieteni cu toți din România. Uitați că eu am să vin astăzi să încerc să combat această teză. Și eu sper că reușesc acum, printr-o elaborare pe care am făcut-o, să vă dovedesc acest lucru. Unirea nu poate fi PSD-istă sau socialistă. Unirea nu poate fi nici măcar a partidelor politice mafiote. Pentru că există o problemă de percepție mare asupra ceea ce este România, de aici, din Republica Moldova. În România a existat un comunism altul decât aici la noi. Comunismul din România a fost național-comunism. A fost un comunism care era în disonanță totală cu comunismul internaționalist care era în Uniunea Sovietică și ceea ce eram noi în Uniunea Sovietică. Eu vă amintesc dumneavoastră, și mă iertați dacă vă rețin foarte mult, dar este important acest moment, eu vă amintesc dumneavoastră că teza leninistă că popoarele oropsite sau știu eu, proletariatul trebuie să se adune și să lupte toți împreună împotriva claselor dominante, că trebuie să înlocuiască războiul imperialist cu războaiele civile. A creat în spațiu ăsta acest comintern, această internațională comunistă, socialistă, dacă o vreți. România n-a avut internațională comunistă. România, comunismul românesc n-a fost comunternist. Ca cei care s-au creat societatea civilă din România după 89, luptând împotriva ceaușismului și acestui național-comunism din România, foarte mulți dintre ei au prins neomarxismul european, care neomarxism și comunternism, care nu știe ce înseamnă comunternismul autoritar care a fost în zona asta. De pe asta se construiește la ora actuală, se construiesc anumite clișee. Și dacă o să observați, foarte mulți din așa societate românească, din societatea civilă românească, lor le rezonează mai ușor la ureche ca și cum toleranța societății civile din Republica Moldova, această societate civilă comunternistă, care stă la baza miliardului furat, care a făcut alianță cu Plahotniuc și cu Filat în furtul miliardului, care i-a îngrămădit pe români în țara asta și i-a făcut intoleranți, i-a făcut niște visători fără margine și i-a îngrămădit la marginea societății. De ce vă spun lucrul ăsta? Pentru că ceea ce avem noi de făcut acum și cu ce vreau eu să vin acum este că noi trebuie să discernem foarte clar că partidele din România și societatea civilă din România, care nu este cu naționalismul comunist din România, mă refer acum la PSD, a ajuns să nu sprijine unionismul din Republica Moldova în mare parte datorită acestui spirit comunternist din Europa. Și dumneavoastră, cei care urmăriți emisiunea mea, știți foarte bine că am criticat empatic, nu distrugător așa cum o fac în raport cu regimul Putin, empatic, dar am criticat această alianță ruso-germană împotriva noastră.
dacă nu o să știm să dăm semnale foarte clare că vrem să avem claritate morală și să facem această claritate morală asupra a două fenomene, fenomenul mafiot din tot spațiul românesc și fenomenul, acest fenomen al clarității morale sau clarității doctrinare. Pentru că acum, ca să închei cu claritatea doctrinară, noi cei care suntem aici și vrem unirea, ori suntem și mergem pe un liberalism clasic, foarte puțin în România, dar sunt intelectuali în România care înțeleg ce înseamnă dreapta adevărată și care nu fac modă cominternismului european. Ori înțelegem să fim liberali, ori înțelegem că doar un stat minim, așa cum vreau să-l construim prin acest proiect, poate să stea la baza unei uniri, dacă nu știm să dăm către lume semnale, noi, românii de aici, ca să fim auziți. De aia, în acest proiect, propun să nu mai invocăm atât de mult dreptul istoric, care știm că avem dreptul, care știm că avem dreptul istoric asupra unirii. Știm foarte exact, dar nu mai putem să-l invocăm, că nu suntem auziți. Este încă un clișeu pe care îl repetăm la fiecare pas de pactul Ribbentrop-Molotov. Ori actanții pactului Ribbentrop-Molotov nu mai este niciunul. Nici măcar regimul Putin nu mai poate fi considerat un moștenitor al comunismului din Uniunea Sovietică. Este o țară oligarhică acum și mafiotă Rusia. Nu mai vorbim de Germania, care nu mai are nicio treabă și poate este mai puțin nazistă decât oricare altă lume. La ce bun să mai invocăm pactul Ribbentrop-Molotov? Eu propun aici să invocăm până la urmă conferința de la Ialta. Pentru că acolo, de fapt, a fost consfințit cei ce au împărțit altădată Ribbentrop și Molotov. Eu asta o propun în acest proiect pentru ca să avem claritate și doctrinală și morală asupra faptelor pe care vrem să le facem. Dumneavoastră știți că eu am fost și am rămas un înverșunat luptător împotriva mafiei, pentru că consider că mafia din Republica Moldova și mafia din România nu o să ne permită să facem nimic absolut. Credeți-mă, vă rog, eu acum vă vorbește în fața dumneavoastră un om care a văzut din aproape cum s-au construit relațiile dintre Republica Moldova și România. Totul ce este până acum, în proporție de 90%, nu mă refer la programe de asistență, știu eu, de sprijina guvernării de la Chișinău cu bani bugetari clari și așa mai departe. Mă refer la Institutul Cultural Român, altădată Fundația Culturală Română, încă pe timpul când era condusă de Buzura. Mă refer la fondurile care s-au dat din tot felul de instituții românești către Basarabia. Puțin dintre noastre, și eu vă spun acum și vă spun și în cadrul emisiunilor, că în Basarabia s-au construit case, s-au construit palate, este tipografia Prag 3, sunt o sumedenie de imobili în Chișinău care s-au construit pe bani românești. În urma, nu știu dacă are rost acum să mă refer la toată mica asta înțelegere dintre clasa politică românească și cu mafioții de la Chișinău, dar sunt foarte multe lucruri care ne stau piedică în înaintarea noastră spre unire. Nu vom fi înțeleși dacă nu vom ști să punem problema ca o țară civilizată. Mă refer la toată România la ora actuală. Și dacă nu vom ști să ne referim la ora actuală la ceea ce ne putem referi, la relația doar dintre Republica Moldova și România, la nimic mai mult. Pentru că altfel o să-i ținem pe tinerii ăștia în stradă care vor mai striga încă 20 de ani România mare în vechile hotare. Ori noi, prin proiectul ăsta, vom pune problema că noi astăzi nu vom cere schimbarea hotarelor în această zonă a Europei, ci ne vom referi doar la teritoriile dintre Nistru și Prut atunci când vorbim de unire. Urmând ca să ajutăm până nu numai la democratizarea și la europenizarea românilor din Bucovina, din Banatul Sârbesc, din altă parte, deci, dar și la cei din Transnistria, care mai puțin sau care nu se consideră români deloc. Suntem singurii români, așa cum spun eu, din afara frontierilor României, care avem un instrument de integrare românească, care este statul Republica Moldova. Și noi, din păcate, românii de aici, la un moment dat, acel stat l-am cedat pe mâna lui Dodon, am cedat pe mâna lui Plahotniuc, care au zis că sunt patrioți ai statului Republica Moldova. Iar noi am lăsat acest instrument de mână și am făcut pradă unei disperări a unor tineri care au zis: unirea acum, nu suntem mai proști ca sirienii, mergem să rupem frontiera de la Prut, ca să ajungem la manifestări
destul de disperate a deja unii, cred că a treia generație de unioniști. De aia noi încă în 2013, Mișcarea Populară Antimafie, am elaborat un concept prin care am spus că statul în care trăim noi trebuie reformat ca să-l aducem la condiția unui stat care poate înfăptui unirea. Ori un stat care, zic eu, că poate înfăptui unirea, este un stat care, un stat în primul rând, un stat minim, un stat liberal. Un stat care nu seamănă deloc cu statul lui Dragnea sau cu statul lui Plahotniuc. N-avem cum să ne facem frate cu Dragnea sau Plahotniuc ca să trecem prutul. Nu-l trecem niciodată. Nu-l trecem niciodată cu ăștia. Credeți-mă pe mine, pentru că eu am văzut lucrul ăsta în toate relațiile care s-au făcut. Și încă un lucru. Despre percepția greșită câteodată vis-a-vis de modul în care se înțelege în România, în țară, cum se înțeleg lucrurile. Eu tot am trăit, tot ceea ce vă spun eu acum, sunt trăiri personale. Eu tot am trăit situații în care am crezut că lucrurile trebuie să meargă altfel. Eu am un copil căruia am dat numele Adrian, de la Adrian Păunescu, pentru că, fiind de pe malul Prutului de acolo, ascultam Cenaclu Flacăra de altă dată. Deci, când l-am întâlnit pe Păunescu, un om foarte apropiat de problematica noastră a unirii, adică un om cu sufletul care venea și făcea scandaluri la Prut, că nu-i permit să-i treacă bodyguardul lui pistolul, și care eu îl vedeam, vă ziceam, eu Cenaclu Flacăra de dincorce, de Prut, îl percepeam ca pe o chestie aproape americanească, ca pe o chestie anticomunistă. Așa o percepeam eu aici. Iar la Consiliul Europei, când am fost rugat de către colegii noștri din Polonia, din țările baltice, ca cei din Est să dăm un vot simbolic împotriva admiterii Rusiei în Consiliul Europei, și eu am fost rugat de ei să mă adresez delegației românești ca să voteze și ei, și m-am dus la Păunescu să-l rog pe Păunescu să facă lucrul ăsta. Păunescu a strigat la mine, a strigat în gura mare, a strigat ca ultimul bădăran. Iar în ședința atunci unde se vorbea despre admiterea Rusiei în Consiliul Europei, unde cei din țările baltice, din Polonia, din alte țări au votat împotriva admiterii Rusiei în Consiliul Europei, Păunescu s-a ridicat și a spus: admirabilul meu coleg Dziuganov, i s-a adresat aproape slugarnic lui Dziuganov. De asta vă vorbesc, că niciodată nici comunismul din România, nici noua mafie din România, nici comunismul din Republica Moldova și nici noua mafie din Republica Moldova nu vor face unirea. Vor face unirea numai oamenii conștienți și cei care vor înțelege că România are o șansă. România are o șansă prin energetica, dacă va ști să pună cuvintele în ordinea care trebuie. Eu am încercat în acest proiect să pun cuvintele în ordinea care să dea, așa cum cred eu, o șansă unirii. Eu acum am să trec să vă prezint acest proiect. Dumneavoastră să mă iertați, eu am să fac și comentarii pe marginea acestui proiect atunci când vă-l prezint. Dumneavoastră stați așa cu minte, încât eu nu știu dacă v-am reușit să vă captez atenția. Eu m-am străduit să degajez cumva atmosfera, dar îmi pare că am încordat-o mai tare printr-un discurs foarte, foarte așa, angajat și emoționat. Sincer vă spun, sunt foarte emoționat, sunt extrem de emoționat în fața dumneavoastră, pentru că prima dată vă văd în față, dar o să vă vorbesc în continuare. Eu o să vă răspund la întrebări, dar mai puțin o să mă refer la anumite evenimente, chiar și ultimul eveniment, la centenarul Unirii, la faptul că, vă zic, foarte multă lume a făcut pradă. Eu vă zic sincer, eu cunosc oameni foarte mulți și chiar îi înțeleg, care au spus: domnul Mocanu, anul ăsta se face unirea. Un lider unionist le spunea: probabil că conducerea de la Chișinău se teme de unire, pentru că ei au informație operativă că anul ăsta, până la sfârșitul anului, se va face unirea. Eu nu vând gogoș în acest proiect și nu pretind că el este cu totul original. Foarte multe din ideile astea s-au spus. Eu pretind doar că am curajul să pronunț niște lucruri care n-au fost pronunțate atât de respicat. Eu pretind doar că am reușit să pun cuvintele în asemenea ordine încât asta să dea energetica necesară pentru ceea ce avem de făcut. Vă zic încă o dată, mafiile nu o să facă niciodată, eu le-am văzut pe toate. Eu le-am văzut pe toate de la modul în care a fost finanțat Frontul Popular altădată. Ce vis frumos a fost Frontul Popular, și am văzut aici oameni de la Frontul Popular, ce vis frumos a fost Frontul Popular, și acum avem o generație de oameni frustrați și copiii lor care nu mai înțeleg ce s-a întâmplat în țara asta.
Și mulți dintre ei nu știu cum s-au cheltuit banii pentru Basarabia, pentru că roșca semna, cred că, 10%, a 10-a parte o semna în alb pentru banii care veneau în Basarabia. Iar eu care știam că, care credeam atunci, vă spun că eu vă spun lucrurile astea pentru că eu le-am trăit altfel atunci, eu chiar credeam că modul în care era finanțată Republica sau mișcarea unionistă din Basarabia, eu credeam că e ok așa atunci. Eu n-am beneficiat de niciun ban, de atât stau în fața dumneavoastră. Dar atunci când am văzut, de exemplu, când am văzut la televizor cum erau arestați hoții de la filiala Lipskaya Bancorexului, care au falimentat sistemul bancar din România. Și eu îi văzusem în relația noastră că ăștia veneau patrioți și aduceau saci de bani pentru Basarabia, mi s-a răsturnat tot un cap. Și am înțeles atunci că nu se poate face unirea așa. Nu se poate face unirea cu scriitori din Basarabia care cântă România la fiecare pas și care își trag cărți care nu le citește nimeni din Institutul Cultural Român. Iar atunci când ajunge Patapievici, director la Institutul Cultural Român, îl linșează alături cu alți troglodiți din România. Nu avem cum să facem unirea în felul ăsta. Trec la proiect și să comentez pe marginea acestui proiect. Așadar, Republica Unirii este ceea ce vă prezint eu astăzi, vă zic, eu pretind că este o nouă viziune asupra problematicii noastre românești. Context. Republica proclamată pe teritoriul fostei Republici Sovietice Socialiste Moldovenești, prin declarația de independență din 27 august 1991 și reconfigurată prin adoptarea Constituției din 29 iulie 1994, a avut drept fundament mai multe prevederi eronate din punct de vedere politic și juridic. Republica Moldova a fost înființată pe două nepotriviri funcționale. 1. Discrepanța dintre caracterul unitar și indivizibil al statului proclamat, pe de o parte, și realitatea faptului că teritoriile din stânga Nistru nu au fost nici în cea mai mică perioadă de timp subordonate politic și administrativ instituțiilor create la Chișinău, pe de altă parte. 2. Neutralitatea permanentă declarată unilateral, fără vreo garanție internațională, și cu armata a Federației Ruse pe teritoriul din stânga Nistrului, pentru care autoritățile de la Moscova revendică un statut de forță de pacificare legitim prezente pe teritoriul unei țări, cu o poziție internațională nelămurită până la cap. Așa cum vă spuneam, Transnistria n-a făcut niciodată parte din Republica Moldova, așa cum a fost declarată ea, iar responsabilitatea pentru teritoriul ceala să-și o ia toți actanții internaționali care au stat la baza ei, în primul rând probabil Germania, toți cei care au aplicat un clișeu din perioada războiului rece pentru Republica Moldova. În perioada războiului rece stăteau toți și discutau de dragul discuțiilor cu sovieticii ca să nu le vină o bombă atomică noaptea peste cap. Așa au făcut și cu Transnistria, ori nu era cazul ăsta. Iar rușii ne-au șantajat până acum. Și dacă îi spui cuiva chestia asta, din societatea asta a băutorilor de ceai, din societatea asta civilă din Republica Moldova, dacă le spui mesajul ăsta foarte tranșant, încep a te învinui că nu ești patriot. Drept consecința acestei nepotriviri, dar și din cauza multiplilor derapaje politice, economice, administrative și de drept, la aproape 3 decenii de la proclamare, Republica Moldova este un stat eșuat. Drepturile cetățenilor la viață, sănătate, muncă și proprietate au fost suprimate de practici juridice și administrative ce contravin statului de drept și Declarației Universale a Drepturilor Omului. Economia este de tip oligarhic, subordonată politic intereselor mafiote, neconformă cu principiile economiei de piață, funcțională și generatoare de sărăcie socială, profituri tenebre, corupție și exod masiv al populației peste hotare. Statul nu mai are capacitate instituțională de administrare eficientă a treburilor publice, iar toate încercările de reformare a sistemului din interior sunt sortite eșecului prin definiție. Așadar, astăzi, 2 septembrie 2018, în cadrul acestui forum, punem începutul creierii unei noi republici, Republica Unirii. Republica Unirii va fi instituită de constituantă în baza unei noi constituții.
Eu știu ce ne vor spune acum băutorii de ceai și foarte mulți din cei care sunt foarte corect juridic. Domnul Mocanu, stați liniștit, există articolul 142 din Constituție, unde sunt date limitele revizuirii Constituției. Noi am văzut situații în lumea asta când n-a mai contat nicio Constituție. N-a mai contat nicio Constituție și noi vom ști. Eu sunt sigur că dacă ne apucăm să construim piatră cu piatră Republica Unirii, vom ști cum să facem să trecem și să construim o nouă republică, să declarăm o nouă republică capabilă să construiască instituții pentru un stat, pentru un stat tranzitoriu. Republica Unirii trebuie să fie un stat tranzitoriu spre înfăptuirea Unirii. Constituanta va declara statul Republica Moldova, proclamat la 27 august 1991, stat ieșuat, ca urmare a capturării lui de grupuri politice de tip mafiot. Asta o știm. Republica Unirii este a doua republică după cea declarată la 27 august 1991 și se proclamă cu scopul unirii teritoriilor aflate sub controlul autorităților de la Chișinău cu România. Asta trebuie să o spunem direct într-un proiect. Republica Unirii renunță la statutul de stat neutru al Republicii Moldova la momentul proclamării și cere aderarea neîntârziată la blocul Nord-Atlantic. Republica Unirii reprezintă mecanismul unic de integrare a Republicii Moldova în Uniunea Europeană printr-un proces de fuzionare politică completă cu România. Procesul de unificare a Republicii Moldova cu România este un proces complementar celui de aderare la Uniunea Europeană. Se va face în conformitate cu principiile de la Copenhaga și cu aceleși mecanisme de aderare. Documentul final al unificării celor două state va fi decizia adunării parlamentare a Uniunii Europene de aderare Republicii Moldova la spațiu comunitar comun prin unire cu România. Statutul teritoriilor din stânga Nistrului va fi elaborat și negociat internațional paralel cu procesul de reîntregire a României. Bunii mei prieteni, eu când a venit Băsescu aici și a făcut Partidul Unității Naționale, cum spunea el că a venit să strânească unirea sau nu știu ce să facă, eu l-am criticat atunci. Băsescu, pe care l-am apreciat pentru niște lucruri foarte importante altădată, dar pe care l-am criticat pentru modul cum a crezut el că vine să strânească unirea în Republica Moldova. Și când au încercat să sugereze că procesul de reunificare a României poate fi făcut la mica înțelegere, la mica înțelegere. Și chiar și dumnealui aș spus, apropo, i-am trimis o invitație domnului Băsescu și sunt de la Partidul Unității Naționale aici în sală, oameni pe care îi respect. Dar i-am încercat să-i sugerez atunci că nu putem să facem unirea celor două Românii printr-o mică înțelegere, așa, la mica înțelegere. Putem reuși doar dacă știm să transformăm procesul de reunificare a României într-un proces european, acceptat de alte țări din lume, acceptat de partenerii noștri europeni, ca un proces pe care ei îl văd favorabil Europei. Și noi putem face lucrul ăsta, dacă știm să nu mai punem dreptul istoric în față, ci să punem dreptul nostru de stat modern, de oameni moderni, care știm care sunt provocările acestei lumi, știm provocările în care trăim astăzi, știm poftele lui Putin și așa mai departe. Și în același timp punem problema noastră românească ca una nerezolvată până acum. Justiție, capitolul 1, justiție. Urmarea recunoașterii statului Republicii Moldova, instituit la 27 august 1991, stat ieșuat, sistemul judecătoresc va fi recunoscut drept instrument coercitiv al statului capturat, anacronic statului de drept cu practici ostile societății democratice și drepturilor fundamentale ale omului. Întreg corpul judecătoresc, dar și cel al procuraturii, va fi disponibilizat și va fi supus unei ilustrații generale. Fiecare cetățean al Republicii Moldova va fi în drept să ceară o revizuire în vederea reabilitării sale a unei hotărâri definitive și irevocabile ce îl vizează în mod direct adoptată de sistemul juridic al statului capturat. Cetățenii reabilitați vor fi în drept să ceară în instituții de drept pedepsirea celor care au făcut justiție la comandă. Ei vor beneficia de recuperare morală și materiale. Noul sistem juridic al Republicii Unirii va fi reprezentat de o misiune de supremație a legii instituită cu sprijinul statului român și al Uniunii Europene. Eu am trecut prin
prin ceea ce înseamnă sistemul juridic din Republica Moldova. Eu știu ce înseamnă să apari în fața unui judecător și să n-ai nicio șansă la libertate. Capitolul 2. Statul și administrarea treburilor publice. Republica Unirii va fi un stat minim. Aici ajungem acolo unde vă spuneam. Republica Unirii va fi un stat minim, care își va păstra doar funcțiile de control, pedeapsă și administrare a treburilor publice. Consolidarea capacității administrative a statului este o sarcină primordială și se va face prin ajustarea graduală a instituțiilor statului Republica Moldova la cele ale României. Împărțirea administrativ-teritorială a Republicii Moldova se va face după modelul celui din România, pornind de la raționamente economice, demografice și sociale. Administrația locală se va modifica după cea românească prin programe de colaborare și proiecte europene de înfrățire a localităților. Guvernele celor două state, vă rog să fiți atenți aici, guvernele celor două state vor institui de comun acord un impozit unic pe venit pentru persoane fizice. Impozitul Unirii, cuantumul și perioada aplicării impozitului Unirii vor fi stabilite la ședință comună a celor două guverne și vor fi la fel pentru toți cetățenii celor două state. Pe lângă capitala Chișinău, municipiul Bălți și Comrat vor fi reședințe de instituții ale administrației centrale și a celei judecătorești. Instituțiile care vor avea reședințe la Comrat și Bălți vor fi stabilite prin Constituție. În primul rând, în ceea ce ține de impozit. Dumneavoastră probabil cunoașteți sigur despre un clișeu existent aici pe care îl spun foarte mulți unioniști. Domnule, dar armata română a plecat de aici fără să tragă un foc de armă în sus. Dar ne-a părăsit în neagră disperare aici într-un imperiu rusesc și așa mai departe. Să fie buni să plătească acum românii pentru asta. Și nu e nicio problemă dacă statul român o să-și asume toate costurile pentru reunificarea cu Republica Moldova. Și atunci cetățeanul din România, la ce bun să-i trebuiască unirea cu Basarabia când trebuie să-și hrănească copiii? La ce bun? Ori atunci când vom institui un impozit al unirii, atunci fiecare cetățean, fiecare român din aceste două state va ști că a contribuit la acest mare eveniment care este unirea celor două Românii, Republica Moldova și România. Va ști că el a contribuit așa cum știe neamțul sau francezul, că pe drumul pe care merge este banul lui, el a contribuit pentru asta. Așa cum știu mulți alții, poate sună pentru foarte multe banal lucrul ăsta, lumea pentru care trăiește sentimentul unirii doar ca pe un ideal. Dar asta e leantul principal care poate asigura unirea. Fiecare, basarabenii fac efortul lor pentru unire și unirea nu este ceva foarte, foarte mistic și ceva la care visăm în fiecare zi că există o informație operativă că va face nu știu cine unirea, ci unirea este efortul nostru în fiecare zi. Că toate manifestările publice, tot umblatul pe la toate monumentele, toate florile pe care le-am depus până acum la Ștefan cel Mare sau la podurile de flori, într-o bună zi se valorifică printr-un efort de fiecare zi a fiecărui cetățean care își dorește o țară în care să se simtă și liber și demn că este român și alături de alte popoare civilizate a acestei lumi. De ce investiții la Comrat și Bălți? Oare nu ne umilește faptul că până acum avem două enclave pe teritoriul Basarabiei, unde nu se vorbește română, unde românii stau timorați acolo? Oare nu ne umilește faptul că în 26 de ani n-am făcut nimic absolut ca să schimbăm situația demografică acolo? Și oare nu a venit timpul ca să spunem curajos că noi, fără să facem intervenții în aceste zone unde este sfidată România și românismul, fără să intrăm cu arma peste aceste ființe polietnice din aceste două zone, vom aduce investiții, vor avea cu ce să-și hrănească copiii și ei, iar acolo va veni populația românească. Va veni populația românească care să schimbe situația demografică din Bălți și Comrat. În 26 de ani, românii din aceste zone au devenit și mai puțini și mai timorați. Economia. Da, chiar vă mulțumesc, chiar vă mulțumesc. Am să-l pun jos aici, n-am de pun. Statul se va retrage în decurs de 2 ani din majoritatea sectoarelor economiei naționale prin licitarea,
în bază de concursuri investiționale internaționale a sectorului energetic și a infrastructurii comunicațiilor. Statul va crea două comisii extraordinare cu mandat special pentru un termen de 2 ani, cu posibilitatea prelungirii până la 1 an în caz de necesitate. Comisiile extraordinare vor avea drept sarcină ajustarea infrastructurii din stânga Prutului la necesitățile și standardele românești. Comisia extraordinară a infrastructurii drumurilor va elabora și va implementa strategia dezvoltării căilor ferate, implicit trecerea la ecartamentul european și cea a căilor rutiere. Comisia extraordinară a infrastructurii energetice se va ocupa de standardizarea, ajustarea și reglementarea juridică a rețelelor electrice de gaze naturale. Statul va elabora strategia pieței agricole și va ajusta structura producției agricole la necesitățile economiei românești. Statul va stimula prin pârghii economice, sociale și demografice investiții ale României, dar și ale companiilor naționale și transnaționale din țările cu tradiție ale economiei de piață, în mod prioritar în municipiile Bălți și Uta-Găgăuzea. Exact ceea ce vă spuneam și mai sus. Capitolul 5. Chestiunea românească și diplomația unirii. Țin foarte mult la această elaborare, la acest concept, spun încă o dată, chestiunea românească și diplomația unirii. Pornind de la tradițiile istorice, culturale și lingvistice, ținând cont de năzuințele economice, sociale și culturale ale populației celor două state, existența a două state românești, România și Republica Moldova, este nejustificată și contraproductivă intereselor poporului român. Având în vedere contextul politic și militar din regiune, dar și noile provocări geopolitice după anexarea de către Federația Rusă a peninsulei ucrainene Crimeea, invocând precedentul reunificării Germaniei și revizuirea parțială a înțelegerilor de la Ialta 1945, chestiunea românească este o problemă ce necesită soluționare politică grabnică. Chestiunea românească este un termen pe care îl introduc în uzul diplomatic România și Republica Moldova în contextul creierii Republicii Unirii. În acest scop va fi creată o misiune diplomatică cu misiuni speciale ce va acționa pe baza permanentă la Washington, New York și Bruxelles, dar și după necesitate pe lângă alte cancelare occidentale și organizații internaționale. Chestiunea românească nu este un act, fiți atenți, chestiunea românească nu este un act de reparație istorică. Nu invocă vreun drept istoric la modificarea frontierelor în această zonă a Europei și se referă doar la relația dintre România și Republica Moldova, care odată cu proclamarea Republicii Unirii vor începe procesul de unificare. Bunii mei prieteni, știți că am strigat în toate emisiunile mele, așa cum v-am spus și aici astăzi, suntem singurii români din afara frontierelor României care avem un instrument de integrare românească. Dacă știm să folosim acest instrument, care este statul, Republica Moldova, avem o instituție, românii din Banatul Sârbesc, din Bucovina de Nord, din sudul Basarabiei, nu au un asemenea instrument, n-au avut norocul nostru a românilor din Basarabia ca să aibă un instrument cu care putem face unirea. De aia v-am spus că este contraproductiv atunci când le sugerăm partenerilor noștri europeni și occidentali că noi am vrea să revizuim teritoriile în această zonă a Europei. Nu, noi suntem două state românești care ne dorim să trăim împreună. Iar din reunirea acestor două state românești are de câștigat România în întregime, pentru că România va putea să fie resetată. Când mă enervează câteodată câte un prieten de la București, îi spun că România are o șansă de europenizare dacă își scoate, mă iertați, capitala din Ferentari și o trecem la Brașov sau Sibiu. Capitolul 6. Transnistria. Fără a denunța acordul moldorus privind principiile reglementării pașnice a conflictului armat din regiunea transnistreană a Republicii Moldova, din 21 iulie 1992, pentru început, Republica Unirii va declara Transnistria teritoriul ocupat de Federația Rusă. România și Republica Moldova vor întreprinde măsuri politice și diplomatice împreună cu Ucraina, Uniunea Europeană și Statele Unite ale Americii pentru retragerea armatei ruse din regiune și pentru găsirea unei soluții internaționale asupra regiunii în conformitate cu dreptul internațional. România și Republica Moldova vor participa la procesul de democratizare a regiunii și de apropiere a ei de standardele europene și la clarificarea statutului regiunii până la finalizarea procesului de unificare a celor două state românești.
Așa cum vă spuneam, noi nu renunțăm și nu punem în cârca comunității internaționale problema care este și a noastră, problema Transnistriei, dar este și a lor. Pentru că statul ăsta, așa cum l-am moștenit noi, a fost o înțelegere la nivel internațional ca noi să-l moștenim așa. Nu ne-a întrebat pe nimeni, pe noi românii, dacă vrem să ne luăm în cârcă această Transnistrie, așa cum este ea, cu toate dosarele băutorilor de ceai de la Chișinău acolo, cu toată industria de altădată a fostii republici sovietice socialiste moldovenești dincolo. Eu sunt pilot și știți că zbor foarte des acolo, că aerodromul nostru sportiv e acolo aproape. Dacă vă iau un avion și zburăm pe partea asta a Nistrului, o să vedeți că toată infrastructura a fost construită acolo. Ei știau foarte bine, o să vedeți orașe dincolo, infrastructura se vede foarte bine și din avion și o să vedeți că erau conștienți că partea asta nu le aparține. Noi am vrut să ne luăm în cârcă. Dispoziții finale și tranzitorii. Republica Unirii este singura entitate statală moștenitoare a tuturor drepturilor suverane asupra teritoriului și patrimoniului Republicii Moldova. Republica Unirii va păstra și va respecta angajamentele internaționale ale Republicii proclamate la 27 august 1991, care vor fi în contradicție cu noul statut al Republicii Moldova, cu doctrina lui militară și în și cu dezideratul unirii cu România. Dumnezeu să binecuvânteze România. Sergiu Mocanu, liderul Mișcării Populare Antimafie, Chișinău, 2 septembrie 2018. Bună, mei prieteni! Eu am să vă mai răspund la o întrebare foarte importantă. O să-mi spuneți, domnul Mocanu, dar ceea ce, ce spuneți dumneavoastră aici poate fi o utopie mai mare decât tot ceea ce ați spus dumneavoastră și ați luat ca și cum în derâdere că basarabenii au ajuns să trăiască un mit, unire ca pe un mit. Eu cred altfel. Eu am văzut că se poate face. Eu știu că se poate face. Noi dacă nu reușim să construim o societate românească aici, și eu cred că știu cum trebuie să o facem. De aia trec peste toate alegerile. Pe mine nu mă interesează ruleta rusească a lui Plahotniuc din februarie acestui an. Chiar nu mă interesează. Nici nu știu dacă voi fi interesat să candidez pentru viitoarele alegeri. Pentru că vă asigur eu că în februarie nu are șansă nimeni dacă Plahotniuc rămâne în poziția pe care o are acum. Rămâne în poziția pe care o are acum, vă asigur. El are la mâna lui o bună parte din clasa românească. Are la mâna lui o bună parte din oficialii europeni care s-au văzut într-un fel, într-o zonă extrateritorială pentru Uniunea Europeană, unde nu-i ajunge presa europeană și nu-i ajunge transparența europeană și s-au simțit aici relaxați în becerile de la Cricova și pe nu i-a mai dus Filat și Plahotniuc. Ei au, în baza corupției de aici, au foarte multe pârghii cu care pot acționa. De aia eu vin cu această elaborare cu care încerc să trecem cu toții, psihologic, peste această situație extrem de complicată. Extrem de complicată pentru noi. Dar dacă știm, și eu cred că știu cum putem să o facem, această elaborare poate fi un început de a discuta, deschis. Dumneavoastră știți că eu îi critic pe toți. Dumneavoastră știți că nu am pe nimeni pe lângă mine, că sunt numai eu și Daniela Bodrug în partidul ăsta, care nici măcar partid nu este. Dar dacă știm și știu, cred că știu cum se poate de făcut lucrul ăsta, cred că le-am văzut pe toate până acum făcute strâmb, în care să nu mai fiu sfidat de societatea lor civilă, cu cei care au venit de la Moscova cu lista bine, eu știți că nu mă feresc să le spun direct în față. Dumneavoastră știți că în ziariștii de aici sau directori de opinie din Chișinău sunt oameni care au venit cu lista de la Moscova a fostei agenturi, care dacă n-am făcut lustrația până acum, nu avem nicio șansă nicăieri mai departe să mergem cu ei. De aia noi, acum când spun despre diplomația unirii și despre chestiunea românească, eu mă refer la altă dimensiune. Eu vorbesc că noi trebuie să începem a fi convingători și să abordăm cu discernământ lucrurile. Să știm foarte exact cine ne sunt partenerii noștri la București și cum putem începe de la București a construi o societate civilă pentru Basarabia.
nu cu Cominternul, care la ora actuală îi se pare că face frondă comunismului ăsta național, comunismului din România. Dar, de fapt, construiesc un alt fel de comunism pentru România. Unul care seamănă foarte mult cu cel european. Numai că cel european nu are riscurile pe care le are Cominternul care se construiește în România la ora actuală, după chipul și asemănarea Cominternului pe care l-a construit Uniunea Sovietică altădată. Dar le rezonează foarte bine societatea civilă de aici. Le este mai aproape Natalia Morar, care a venit cu lista Cominternului și agenților la Chișinău ca să-i dremăluiască pe toți spre o revoluție în 2009, revoltă împotriva furtului miliardului după ce Lucinski era unul din actanții furtului miliardului, spre ai mâna pe toți din urmă la alegerile de data trecută. Și vă spun un singur pas, pentru că ceea ce am făcut noi astăzi aici este doar începutul unei discuții. Sper că eu am reușit să vă conving că am abordat cu seriozitate acest subiect, dar doar începutul unei discuții foarte serioase. Iar începutul începuturilor acestei discuții este că unioniștii din Republica Moldova nu mai dau niciun vot util proiectelor moldoveniste de aici. Niciun vot util. Dumneavoastră, uitați-vă cum arată românii din Basarabia după alegerile locale, toate partidele după ce au dat acest vot util pentru Năstase. Uitați-vă cum arată unioniștii după ce în toate alegerile au dat câte un vot util, spunând, dar ce să facem? Dar ce să facem? Să lăsăm să vină Dodon? Eu cred că asta e lipsă de discernământ. Eu cred că dacă vine Dodon, vom lupta cu alte mijloace, dar tot vom ști să luptăm. Bunii mei prieteni, eu am avut și emoții puternice să vă vorbesc, am avut și o problemă de exprimare, dar eu sper că v-am trezit prin discursul ăsta a meu la o discuție serioasă. Noi, Mișcarea Populară Antimafie, rămânem Mișcarea Populară Antimafie. Chiar dacă astăzi avem un congres la care vrem să specificăm în statutul nostru că a doua republică este Republica Unirii și noi suntem o formațiune unionistă, cum am fost întotdeauna. Dar rămânem Mișcarea Populară Antimafie pentru că considerăm că până nu scăpăm de aceste două mafii și dincolo și aici, nu avem nicio șansă să fim înțeleși de toată lumea. Noi toți avem de făcut un efort mare, românesc. Eu vă mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc și acum am să rog să... Mulțumesc.